Să rămână, ne-ați putea spune cum vă numiți? Da, Bondei Florica. Ok, dacă ne-ați putea răspunde la niște întrebări despre cărți. Da. Ce v-a atras să participați la acest târg de carte? Deci eu am fost bibliotecară și am venit deja de la primul târg Gaudeamus, când era în altă locație. Deci dacă pot, vin în fiecare an. Ați înțeles, da? Da, mulțumim mult. Aveți un gen literar preferat sau un autor pe care îl căutați aici? Nu, pur și simplu am venit să mă uit la noutăți. Acum am început să citesc din scriitorii japonezi. Și altceva ce să spun, citesc jurnale, citesc orice. Ok. Ați descoperit până acum vreo carte sau autor nou care v-a captivat atenția? Nu, n-am căutat ceva deosebit. Pur și simplu am venit să văd ce să studiați. Ce părere aveți despre organizarea târgului? Ați găsit ușor standurile care vă interesau? Da, este ușor, mai ales că vin în fiecare an. Există evenimente sau lansări de carte pe care ați dorit în mod special să le urmăriți? Da, aș vrea mâine să vin. Stelian Tănase și... Nu Stelian Tănase. Bine. Nu. Șterge că nu. Ok. Nu vin. Cum vi se pare interacțiunea cu autorii sau editorii prezentați la târg? Interacțiunea? Păi dacă vreau să iau un autograf, stau și aștept și iau un autograf. Am vorbit cu cei de la Radio Actualități, pe postul pe care îl ascult. I-am felicitat și pe cei de la Cultural. Mulțumesc. Ce anume vă influențează cel mai mult când decideți să cumpărați o carte? Coperta, recenziile, recomandările prietenilor sau altceva? Recenziile de obicei. Ați dori să vedeți mai multe târguri de carte sau inițiative similare în orașul dumneavoastră? Adică aici în București. Păi sunt două târguri, asta le văd. Bună ziua! Puteți să ne spuneți și nouă cum vă numiți? Mă numesc Tase Dănăilă, membru USR, și mă aflu aici să intru în contact cu spiritualitatea scriitoricească. Aveți un gen literar preferat sau un autor pe care îl căutați aici? Nu am ceva preferat, mă uit în special la noutăți. Da. Ați descoperit până acum vreo carte sau autor nou care v-a captivat atenția? Am descoperit foarte mulți autori, nu noi ca nume, noi ca titlu de carte, dar nu m-am focalizat asupra unui anume titlu. Sunt deja în investigație. Credeți că târgurile de carte contribuie la promovarea lecturii în rândul publicului? Categoric, da. Însăși faptul că pipăi pagina este deja un act de cultură. Ați dori să vedeți mai multe târguri de carte sau inițiative similare în orașul dumneavoastră? Categoric că da. Sigur că da. Aș vrea să văd. În schimb, ce am observat aici este și multă maculatură. Cărți care cea mai valoroasă parte este hârtia. Sunt multe cărți care nu-și găsesc rasturi într-o bibliotecă, după părerea mea. Subiectivă, să cred. Da. Care este cartea pe care o recomandați oricui și de ce? Păi, un evantai atât de larg de cărți, e greu să recomand o carte. Recomand autori. Eu am o predilecție în special pentru istoria literară. Recomand pe Alex Ștefănescu, Cărtărescu, editura Junimea în genere și editura Humanitas. Bine, asta nu înseamnă că celelalte sunt minimalizate. Astea nu au venit acum în mult. Mulțumim mult! Da, cu toată plăcerea. Zi frumos!